În versetele de azi, din capitolul Hujurat din Quran, vedem cum Allah subhanahu wa ta'ala ni se adresează nouă, în foarte multe versete. Periodic, când citim capitolul Hujurat, vedem că Allah subhanahu wa ta'ala spune Ya ayyuhalladhina amanu. Trecem un verset, două între timp, iar revine Ya ayyuhalladhina amanu. Ya ayyuhalladhina amanu. De fiecare dată când auzim în Coran Ya ayyuhalladhina amanu, să știm că Allah subhanahu wa ta'ala se adresează cui? Nouă. Înseamnă că noi suntem cei vizați de Allah subhanahu wa ta'ala. În primul rând, suntem vizați de Allah subhanahu wa ta'ala și în al doilea rând, Allah subhanahu wa ta'ala ne laudă. Ne dă un certificat. Ya ayyuhallazina amanu, o voi cei care ați crezut. Ați crezut în trecut și încă credeți în continuare. Deci vedem cum Allah subhanahu wa ta'ala se referă la noi, ni se adresează nouă, dar în același timp ne și laudă. De ce? Ne caracterizează ca fiind cei care au crezut, credincioși. Inshallah să fim dintre ei. Sunt foarte multe versete, foarte multe lucruri care țin de etică și morală în acest capitol, dar vreau să fac referire la primele două lucruri pe care le consider importante. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. O voi cei care credeți, nu înaintați în fața lui Allah și a trimisului său. Trimisul profetului Muhammed, profetul Muhammed sallallahu alaihi wasallam, trimisul lui Allah subhanahu wa ta'ala nu mai este între noi ca să înaintăm. Și al doilea verset spune Ya ayyuhallazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. O voi cei care ați crezut, nu ridicați vocile voastre deasupra vocii profetului Muhammed. Profetul Muhammed nu mai este printre noi. Profetul Muhammed sallallahu alaihi wasallam nu mai este printre noi. Erau companioni care au venit la profet sallallahu alaihi wasallam și vorbeau în gura mare, ridicau vocea deasupra profetului, deasupra vocii profetului. Poate că versetul face referire la ei. Dar faptul că trece în Coran este valabil, înseamnă și pentru noi. Chiar dacă profetul Muhammed sallallahu alaihi wasallam nu este printre noi, viața profetului, relatările profetului Muhammed sallallahu alaihi wasallam sunt prezente. De aceea Imam Malik, când preda lecțiile în moscheia profetului sallallahu alaihi wasallam, el preda hadisurile profetului sallallahu alaihi wasallam. Când întrebau oamenii pe stradă, ziceau, am o întrebare. Întreba, fıkh sau hadis? Fıkh, adică jurisprudență. Chestiuni legate de religie. Dacă, când se strică abdesul, abluțiunea, cum se strică la rugăciune, dacă am făcut așa, ce trebuie să fac, dacă am greșit la post, ce trebuie să fac. Chestiuni legate de jurisprudență. Și un alt lucru pe care îl preda erau relatările profetului Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Și întreba, mă întreb de fıkh sau de hadis? Dacă spunea de fıkh, zicea, întreabă. Dacă îl întrebau de hadith pe stradă, da, în piață, oriunde, dacă ziceau, vreau să întreb despre un hadith, despre o relatare a profetului sallallahu alaihi wasallam, și atunci stai, așteaptă, se ducea, se spăla, făcea abluțiunea, venea și zicea, acum întreabă. Respectul față de hadithurile profetului, pe care noi le ascultăm, le auzim și nu dăm doi bani, din păcate. De fapt, și de multe ori, chiar și Coranul când îl ascultăm, și Coranul când îl ascultăm, de multe ori nu dăm. Da, îl vezi pe cineva că dă drumul și la Coran, se uite și la știri, dă drumul și la muzică, poate. Și Imamul Malik, la lecțiile lui, când le preda la moschee, când preda relatările, dacă erau dintre elevii lui care făceau gălăgie, vorbeau între ei sau nu mai știu ce, îi dădea afară și nu mai primea. Și le spunea, La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Nu ridicați vocile voastre deasupra vocii profetului. Eu aici predau hadisurile profetului Muhammed sallallahu alaihi wasallam și îi educa pe musulman cât de important este că atunci când spun, când auzi că se spune Qala Rasulullah, a spus profetul sau a spus Allah subhanahu wa ta'ala, este versetul în Coran, nu? Fa idha quriya al-Quran, și atunci când se citește Coranul, fastami'u le. Ascultați-l. What? Ansitu. Și tăceți.
Când se citește Coranul, ai auzit undeva că se citește Coranul, trebuie să-l asculți și în același timp să nu mai vorbești. La fel când spune profetul, Allah subhanahu wa ta'ala, nu ridicați vocile deasupra vocii profetului, în locurile în care se pomenesc, sunt menționate hadisurile profetului sallallahu alaihi wa sallam, în același timp trebuie să stăm ochi și urechi să ascultăm și să nu ridicăm vocea deasupra vocii lui Allah sau deasupra vocii profetului sallallahu alaihi wa sallam. Chiar dacă profetul Muhammad nu este pentru noi, relatările profetului sunt vorbele lui. Și când se citesc, sunt pomenite relatările profetului, nu ridicăm vocea mai sus decât vocea profetului Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Și nu înaintăm în fața lui Allah și a trimisului său. Ce înseamnă să nu înaintăm în fața lui Allah și a trimisului său? Mergem pe stradă și mergem în fața lor? Nu. Acest lucru înseamnă atunci când ai auzit un verset, când s-a argumentat un lucru cu un verset sau o relatare, gata, te oprești și pui în practică. Noi auzim în ziua de azi, îți dă și un hadis și 10 hadisuri, nu. Tot ce știm noi facem. Îi spui, trece în Coran, zice, a spus bunicul. Îi citești verset din Coran, îi spui, bunica. Îi spui, a spus profetul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, el ce a spus străbunicul, a făcut cutare, a zis cutare. Asta înseamnă să pui pe cineva în fața lui Allah și a trimisului său. Atunci când vine un mesaj de la Allah, să nu-l bagi în seamă și să asculți de X și Y. Că atunci când auzi un verset al lui Allah subhanahu wa ta'ala, datoria unui musulman este să-l pună în practică. Innamal mu'minuna alladhina idha zukira Allahu wajilat qulubuhum. Drept credincioșii sunt aceia că atunci când Allah este pomenit, auzi cuvântul Allah. Ha? Wajilat qulubuhum, inimile lor se cutremură. Wa idha tuliyat ayatuhu, și că atunci când se citesc versetele lui Allah, zadethum imana, crește credința în inimile lor. În țările arabe, când învățam în Iordania, dimineața mergeam la universitate, toate magazinele deschideau Coranul. Toate magazinele. Cum deschideau ușa la magazin, casetofon, CD, ce aveam, mă rog, casetă, dădea drumul la Coran. La 12 când veneam, auzeam până într-o zi și manele în limba română. Important e deschiderea să fie cu Coran. Ce urmează? Noi am făcut din Coran în ziua de azi o jucărie. Doar așa să atragem atenția oamenilor. Folosim Coranul nu în modul în care Allah subhanahu wa ta'ala a vrut să-l folosim. Îl citim pentru morți și noi vii, nu-l băgăm în seamă. Te duci la mormântare și citești la mormânt. Du-te și citește-l unul acasă când e treaz, când știe ce vorbește. Cel care a murit are nevoie de dua acum. Coranul e pentru vii, să citești, să înțeleagă. Îl luăm și îl agățăm pe perete, nu punem mâna să nu citești. Și așa mai departe. Cum zice și un poet turc, ia acear bacar în azmige la linia prana, ia o fler gecer, o lume zarna. Ori deschidem și ne uităm la pagina Coranului, că citim și nu punem nimic în practică, nu înțelegem, nu punem nimic în practică, ori citim pentru morți. Ori îl citim pentru morți. Și are o poezie foarte lungă, puteți să ascultați, care explică exact starea musulmanilor în relația lor cu Coranul în ziua de azi. Din păcate. Da? De aceea Allah subhanahu wa ta'ala în aceste versete spune, nu înaintați în fața lui Allah și trimisului său. Și am dat exemple din viața companionilor. Când companionilor profetul sallallahu alaihi wa sallam le zicea un verset, imediat îl puneau în practică. Când le spunea o relatare, imediat o puneau în practică. Dacă cumva unul făcea vreo greșeală, cum a fost cel cu inelul de aur de care am mai vorbit, după ce a interzis profetul Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aurul bărbaților, l-a văzut pe unul dintre companioni cu un inel de aur la deget. I-a luat inelul, l-a scos și l-a aruncat profetul sallallahu alaihi wa sallam. Și l-a certat pe acel profet, pe acel companion profetul sallallahu alaihi wa sallam. Cum? După ce spun relatare, încă mai încalci? Și după ce a plecat profetul, după ce l-a certat, i-a spus ceilalți, zice, du-te și ia inelul și folosește-l, vinde-l, costă, sunt bani. A zis, nu mai pun mâna pe ceva pe care profetul sallallahu alaihi wa sallam l-a zvârlit, l-a aruncat. Și a dat seama, a realizat, a concretizat și s-a întors la origine. De aceea, versetele din capitolul Hujurat, citiți-le în continuare,
Allah subhanahu wa ta'ala ni se adresează nouă. Ce vrea Allah subhanahu wa ta'ala de la noi? Găsiți în capitolul Hujurat. Găsiți în mai multe versete din Coran, dar capitolul Hujurat este din capitole, puținele capitole în care se tot repetă Ya ayyuhalladhina amanu, Ya ayyuhalladhina amanu, Ya ayyuhalladhina amanu. Și Allah subhanahu wa ta'ala acolo ne dă lecții de viață. Relația noastră cu Allah, relația cu Profetul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cu credința. În ziua de azi, musulmanilor le spui de 100 de ori un lucru. Vineri a spui, nu te preocupa cu altceva în timpul predicii decât cu predica. Nu ca să mă asculți pe mine sau pe altul. Pentru că așa a zis profetul, că cine se joacă și cu o pietricică, pierde giuma. Și vezi că 10 ei stau pe telefon. Unul îi sună telefonul, iese, răspunde la telefon. De ce ai mai venit la giuma? Dacă știi că ai slăbiciune și nu poți să te desprinzi de telefon, lasă-l în mașină. Când vii la giuma, lasă telefonul în mașină, pentru că pierzi giuma. Nu-i păcat să pierzi, să vii, te pregătești pentru giuma, vii de vreme, asculți, pierzi 2 ore, du-te, vino și stai și la predică și nu mai știu ce. Poate că de multe ori o faci în pofida timpului tău prețios și vii și ai pierdut giuma și te întorci acasă fără nimic. Dar cu toate acestea, toate că vorbim de 10 de ori la predici, atenționăm, tot îl vezi, eu azi am vorbit la giuma, de exemplu, al doilea giuma iese și vorbește la telefon pe hol, în timpul predicii. Unde punem noi cuvântul lui Allah subhanahu wa ta'ala? Cum să ne concentrăm noi? Cum să ne crească credința în suflet când eu stau și ascult telefonul e mai important decât te cheamă Allah și te cheamă prietenul, sună telefonul. La cine răspunzi? Răspunzi la cine te iubește mai mult și răspunzi la cine îl iubești mai mult. Dacă ai fugit la telefon, înseamnă că l-ai lăsat pe Allah pe planul 2. Allah să ne ierte. Allah te cheamă, colegul te sună, prietenul, prietena, nu știu, iubita, soția, indiferent cine ar fi. Când te cheamă Allah subhanahu wa ta'ala, ai încheiat tot. Poate te sună un prieten cu care semnezi un contract și câștigi niște bani. Banii ăia sunt, nu o să ai bereche niciodată. Nu o să te bucuri de banii aceia niciodată pentru că ai pus pe Allah în planul 2 și ai pus banul înaintea lui Allah subhanahu wa ta'ala. Când te strigă Allah, lași totul deoparte și răspunzi lui Allah subhanahu wa ta'ala. De aceea Allah subhanahu wa ta'ala ne dă multe pilde de etică, morală, educație. În acest capitol, timpul nu ne permite să discutăm toate versetele, dar pe scurt atrag atenția și stârnesc curiozitatea. Dacă nu ați citit, citiți acest capitol și vedeți ce spune Allah subhanahu wa ta'ala, să luăm pilde și să le practicăm în viața noastră de zi cu zi, inshallah, să nu ridicăm vocea noastră deasupra vocii profetului sallallahu alaihi wa sallam. Unul dintre companioni avea vocea mai aspră, mai dură. Când vorbea, vorbea mai cu voce așa tare. Și când a auzit aceste versete, a spus Allah subhanahu wa ta'ala a coborât versete în Coran despre mine. De mine vorbește Allah în Coran, că eu sunt ăla cu vocea puternică și vorbesc lângă profet. Și s-a încuiat în casă, n-a mai venit la moschee. De frica versetului. Profetul sallallahu alaihi wasallam, când a văzut că lipsește, a trimis după el și a spus, uite așa, așa. Și a spus, nu pe tine te-a vizat versetul. Aia era firea lui, așa era modul lui de a vorbi. Dar noi în ziua de azi vedem musulmani cum nu că țin vocea lor deasupra, dar de multe ori când îi spui un hadis, hai mă, lasă-mă în pace cu asta. Și el zice că e musulman, hai mă, lasă-mă în pace. Îi spui verset din Coran, hai mă, mă lași. Răspunsul unui musulman care se prinde că e musulman, se pretinde că este musulman, că este credincios și dacă te pui să te compari cu el și zici ce fel de credincios ești tu, se laudă că e mai credincios decât tine, care are inima mai curată decât a ta, care are intenția mai pură decât a ta, chiar dacă nu se roagă, el e mai bun decât tine. Allah să ne ferească, Allah să ne facă dintre cei care, atunci când este menționat Allah, inimile noastre este cu tremure, când sunt versetele lui Allah recitate, să le stăm, să stăm, să le ascultăm și să le punem în practică, inshallah. Barakallahu fikum.